bărbatul, care n-a umblat în sfatul necredincioșilor și în calea păcătoșilor nu a stat, și pe scaunul muritorilor n-a șezut. Aleluia! Și în legea Domnului este voia Lui, și la legea Lui va cugeta ziua și noaptea. Aleluia! Și va fi ca un pom răsădit lângă izvoarele apelor. Aleluia! Care de rodul său va da la vremea sa, și frunza lui nu va cădea, și toate câte va face vor spori. Aleluia! Nu sunt așa necredincioșii, nu sunt așa, ci ca praful ce spulberă vântul de pe fața pământului. Aleluia! De aceea nu se vor ridica necredincioșii la judecată, nici păcătoșii în sfatul drepților. Aleluia! Că știe Domnul calea drepților, și calea necredincioșilor va pieri. Aleluia! Pentru ce s-au întărâtat neamurile și popoarele i-au cugetat de șertăciuni. Aleluia! Ridicat s-au împărații pământului, și căpetenile s-au adunat împotriva Domnului și a unsului Său. Aleluia! Zicând să rupem legăturile lor și să le bădăm de la noi jugul lor. Aleluia! Ce